prin numele și chipul morții tale. Pentru aceasta scântă unele ca acestea. Bucură-te, mare mucenic din ceata călugărilor, bucură-te cel preaslăvit într-un soborul sfinților. Bucură-te că ți-ai viețuit în chipul îngeresc, bucură-te că te-ai îmbrâncit de rodul cel ceresc. Bucură-te cu luna aurită a sfintei tale mănăstiri, bucură-te pompurul neveștejit prin sfintele rodiri. Bucură-te că pe colina neprigăniților ai viețuit într-o nevoință, bucură-te că dragostea de Dumnezeu ți-a fost armă și iscusință. Bucură-te că ai sfârmat puterea celui pismaș și dușmănos, bucură-te că te-ai îngăduit cu frumusețea Domnului Hristos. Bucură-te că sufletul întinat de păcat le cureți, bucură-te că și mulțimea credincioșilor veselești. Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de apururi fericite! Bucură-te, Sfinte Părinte Efrem, de apururi fericite! Prin uimitoare minuni și prin mulțimea arătărilor tale, tu descoperi tuturor în visuri, în stare de trezvie, slava pe care ai dobândit-o de la Dumnezeu, Sfinte Părinte Efrem. Pentru aceasta privim cu bucurie către slava ta. Legăm celui care te-a veșmântat în lumină, aleluia! Aleluia! Gratul cu sfintele tale maștere, vaște tămăduiri, bucurie, sănătate celor care vin să se închine în Sfântă Mănăstirea ta și îți cer străduitor ajutorul Sfinte Părinte Efrem. De aceea, cu greșit sfinte, darurile tale care se revarsă atât de bogat, legăm de tine cu credință. Bucură-te cel care ne ești voi de tămăduire, bucură-te că suferințelor ne ești necesată izbăvire. Bucură-te că te ales celor ce dor, dar și celor ce vechează, bucură-te că vine grabă la cei ce după ajutorul tău se teamă. Bucură-te că tainic îi sfințești pe cei ce cheamă numele